Dragii mei nemțeni, sunt Gheorghe Ștefan și doresc să vă transmit convingerea mea. Piatra Neamț este orașul cu cea mai dinamică dezvoltare din Moldova. În 4 ani de administrație, pietrenii și-au găsit adevărații gospodari. Lor le pasă de soarta orașului. Au demonstrat-o în ultimii 4 ani. Toader Mocanu, Mihaela Stoica, doctorul Stelian Ghiță sunt oamenii devotați care au dus Piatra Neamț pe locul întâi pe țară. Peste doar o lună, România intră pe mâini bune. Politicieni bine pregătiți, personalități locale și naționale țin cu voi. Ei vor face ce trebuie. Vor lupta pentru drepturile și demnitatea dumneavoastră. Recomandarea mea responsabilă este: votați candidații Partidului Democrat Liberal. Toader Mocanu, senator, Mihaela Stoica și doctorul Stelian Ghiță, deputați. Sunt oamenii neamțului pe care îi vom trimite în Parlamentul României. 3 oameni buni care au făcut lucruri bune și vor mai face pentru dumneavoastră. Mocanu, Stoica și doctorul Ghiță pleacă la București. Grijă și respect pentru pietreni și nemțeni. Aveți încredere în candidații Partidului Democrat Liberal. Neamțul votează PDL. Rămânem pe mâini bune. Să trăiți bine, PDL ține cu tine.